Fraților, și bine m-am găsit la primul meu episod de Fortnite de pe acest canal. Astăzi vom juca un meci de Team Rumble de pe Xbox. Jucăm de pe Xbox, așa că hai să dăm drumul. Ia să ne punem și peștele pe cap. Las că nu m-au auzit foarte bine, este din cauza microfonului și până o să ne luăm un microfon nou, o să filmez cu microfonul telefonului, adică microfonul căștilor ale telefonului, până o să ne luăm și un controller nou de a filma direct de pe Xbox. Poate o să filmăm și cu un prieten, bine, dacă vrea el. Poate o să filmăm și Forza Horizon 4. Dacă vă place seria, nu uitați să vă abonați. Asta e primul episod și facem un Team Rumble. Nu facem un match de Battle Royale. Poate pe parcurs o să încercăm să facem și Battle Royale. Poate facem și victorie. Dar momentan ar trebui eu să fac și pește. Deoarece voi acum am auzit foarte, foarte prost. Adică cred că m-au auzit foarte prost. Aud un chest pe aici undeva și cred că l-am găsit. Este aici jos. Și cei care joacă Fortnite să-mi zică și mie dacă vă place update-ul. Mie nu cel puțin nu-mi place. Este oribil de... Unde să mă mai duc eu, că văd că ăștia au fost și ei pe aici. Așa că mergem să mai arătăm pe aici. Ce vreme. Da, aparent cineva pune waypoint. Un scar, nenea, dă și mie un scar. Domnul de chest, dă și mie un scar. Aparent domnul chest nu ne-a dat nici un scar. Oamenii nu știu cum o să mă aud, poate o să mă aud în chat sau poate o să vorbesc eu în chat. Chiar nu știu. Deci aud un chat, dar nu știu unde e. Da, am găsit pe domnul chest. Și nici ăsta nu ne-a dat ceva bun. Sunt curios unde este zona. Stați așa să ne uităm. Iar aud din ce și nu știu unde e. Cred că este sus, așa că spargem sus.
Wow, deci aici am găsit numai shotgun-uri. Deci numai shotgun-uri am găsit, n-am găsit o armă foarte bună. Numai shotgun-uri. Acum vedeți, iar am descoperit un shotgun. Deci în casele astea am găsit numai shotgun, aoleu, vine zona. Mergem să mai luptăm. Bun, acolo iar un chest. Sper să vă placă. Oh, uite un sniper epic. E bine. Măcar avem un sniper epic. Nu avem nimic, arme bune, avem, toate sunt albastre, măcar dacă avem un scar sau un tactical, dacă era măcar epic, era foarte bine. Dar aparent nu avem. Avem un singur epic, care e sniperul. Wow, de ce se blochează? Mă scuzați dacă se blochează, este din cauza netului. Nu mi s-a băgat niciodată până acum, aparent. Wow, nici bine. Uitați-l aici pe aici. Dacă dăm, mi-a dat altul în spate. Tot ce trebuie e bine. Avem... Încă avem un kill. Dacă putem să facem măcar 2 kill-uri. Wow, nu mai am viață. Vedem pe... Wow! Și am dat... Și am dat un headshot în timp ce m-a omorât unul chiar. Hai să mai mergem iar la bătaie. De obicei fac 7 kill-uri, nu fac foarte multe kill-uri. Și cred că cel mai mult am făcut 15 kill-uri. Oamenii să nu prea sunt cu Fortnite-ul. Doar ce joc de lună. Și dacă jucam bine, cred că făceam și eu mai multe kill-uri. După cum și vedeți că trasul nu pe mine și vreau să nu dau shield. Da, eu nu mi-am dat. Așa că mergem. Hai să ne dăm și shield. Am dat și shield. Am văzut pe cineva acolo, dar văd că am luat bătaie. Mergem înapoi la agenție. Să vedem dacă mai facem un kill. Sper să nu termin meciul cu 3 kill-uri, măcar să fac 7 kill-uri.
Wow. Am greu, oare de ce am tras cu shotgun? Oare de ce? Nu știu de ce. Aici am să stau cu shotgun-ul. Pentru că văd că este cam greu să elimin. What? Oricum vedeți și ăsta are shield și mi s-a botat tastatura aici și doar sărea. Wow, wow, e de capul meu. Să vedeți că termin cu 3 kill-uri, sper să nu termin cu 3 kill-uri, sper să fac cel puțin 6. Vreau să termin cu cel puțin 6 kill-uri. O să trebuiască să-mi găsesc un loc foarte bun. Pentru că, după cum vedeți, am și murit și nu am nici arme foarte bune. Wow, cum bă nene, cum? De 10 sunt și noi. Mă scuzați că se vede asta, dar am zis, filmez de pe... filmez de pe Xbox și într-un fel fac live. Nu o să mai întâmple. Oh, wow. Orange și-a dat shield. Așa că am să trag pe ei. Orange am făcut și level 13. Cum îl vedeți pe la napă, hai să vedem dacă îl omorâm. Nu prea cred că trag ca o cizmă eu. Deci... uitați cum stau lângă el și... deci eu nu-mi dădeam seama că ăla era player. Deci mă uitam la el. Wow, și am terminat, mergem cu 6 kill-uri. Sper să vă placă. Terminam meciul cu 6 kill-uri. Aparent am pierdut.